Bun găsit, prieteni! Trăim într-o lume cel puțin bizară. În orice direcție privim, dacă o facem cu atenție, putem vedea lucruri fascinante. Astăzi explorăm noi evenimente care au lăsat urme adânci. O persoană încerca să prindă un liliac rătăcit cu ajutorul unei bucăți de material. Când în sfârșit părea să-l fi încolțit, surpriză, liliacul a devenit om. Voi ce credeți? Avem de-a face cu un fenomen paranormal autentic sau doar cu un fals? În acest clip distribuit de mulți, vedem cât de ușor se poate trece de la normal la paranormal. O tânără dansa liniștită. Din spatele ușii s-a arătat un vizitator curios din altă lume. Apoi ușa s-a trântit cu putere. Tânăra speriată a cercetat locul, dar n-a văzut nimic ciudat. Vizitatorul era înalt, palid și foarte slab. În mai 2017, undeva în India, un șofer a văzut o persoană bizară în depărtare. Se afla în mașină împreună cu fiul și soția. I-a cerut copilului să filmeze totul. Persoana părea să facă autostopul. Când a trecut prin dreptul ei, a apăsat accelerația. Incidentele în care cineva se preface rănit pentru a-i determina pe șoferi să oprească se petrec des în India. După ce șoferii coboară din mașini, complicii ies din tufișuri și îi tâlhăresc. Desigur, nu înseamnă că același lucru s-ar fi întâmplat și aici. Poate că persoana chiar avea nevoie să ajungă acasă. Clipul următor prezintă coșmarul oricărui copil, și anume acela că nu este niciodată singur acasă, nici măcar atunci când părinții sau frații sunt plecați. Deși a ajuns pe YouTube în 2021, a fost filmat în urmă cu 5 ani. Atunci, amicul celui care l-a postat și protagonistul filmării rămăsese singur acasă. Neavând altceva de făcut, a decis să se filmeze în timp ce proba o cască de baseball. În același timp, pe hol, se afla alt locatar. Look, did you guys see that in the hallway? Let me play it back for you and zoom in. You notice there's a hand or something move.
Now, you could say it's a pet he has or a sibling, but no siblings, parents, or pets are at his house. And here's another video of him trying the new reverse feature. Did you guys see that in the hallway? Let me play that back for you. There's obviously something peeking in. După dispariția unei fetițe, Eva, dintr-un orășel american, poliția a demarat operațiunea de căutare. Din fericire, un ofițer a reușit să o găsească într-un parc. Eva se juca acolo cu cineva. Când aude de prietena ei invizibilă pe nume Juliana, ofițerul crede că glumește. Pentru a-i demonstra că nu este așa, Juliana începe să se dea în celălalt leagăn. What's your name? Eva? Officer Andy Base, I think I've located the missing girl. What are you doing out here? Oh, I'm playing with my friend Juliana? Oh my goodness. Get over here now. Come with me. Why not? Come with me. because my friend didn't allow it. She loves. Restul informațiilor lipsesc. Niște tineri se plimbau cu mașina pe un drum pustiu din America. Nu se cunoaște locația exactă. Deodată au văzut un cerb uriaș pe câmp. Cel puțin, asta au crezut inițial. Wait a second. I think I see a... Someone? I thought I seen a big buck or something. Wait, stop right there. What is that? Is that a buck? What is that? Dude, that's what... Filmarea s-a încheiat brusc. Creatura pare umanoidă. Imediat cum i-a văzut, a început să alerge spre ei. În iulie 2021, un utilizator de pe Reddit a postat înregistrarea interesantă, captată de sistemul de alarmă Ring, deținut de mama unei prietene. Echipamentul a avertizat-o că cineva bântuia prin spatele casei. Când s-a dus să verifice, n-a văzut pe nimeni. Pe înregistrare se pot auzi mai multe zgomote, printre care și un fluierat macabru. Niciunul dintre zgomote n-a fost făcut de femeia respectivă. Toate s-au auzit de afară. YouTuberul Lalo Escalante s-a dus să exploreze un cimitir din Mexic împreună cu un amic. Într-un cavou au văzut o păpușă bizară. Priveliștea i-a neliniștit. Drept urmare s-a hotărât să plece. Abia au apucat să se îndepărteze puțin, când ușa s-a deschis. No se cansa de ver nada. Nomás se cansa de ver la luna llena, güey.
¿Quién está aquí con nosotros? Queremos verte. Queremos que te manifiestes. Ubaldo, la puerta, mira, güey. Puerta, güey. Mira, güey, se abrió. La muñeca, güey. Esto fue obra de la muñeca, güey. Estaba cerrado eso, güey. Estoy que le... Esta madre estaba cerrada. Amigos. Esto estaba así. Mira, esto se abre así, miren. Privind înăuntru, a văzut cum păpușa se mișca. Esto se abrió sola, cabrón. No mames. La muñeca se movió, Chicho. Chicho se movió, güey, la muñeca, güey. Se movió la muñeca. Güey, a la... Lalo și amicul său au tras o sperietură serioasă, fiind convinși că păpușa s-a mișcat nu datorită unui mecanism interior, ci a unui spirit. Cineva și-a documentat un episod de paralizie în somn. Omul spune că a trecut prin asemenea experiențe încă din copilărie și că s-a auto-învățat să scoată sunete atunci pentru a cere ajutorul. Ajutor care întârzie să apară. Experiențele de genul sunt cât se poate de reale. Majoritatea trec cel puțin o dată în viață printr-un episod de paralizie în somn. Niște cauze posibile sunt stresul și oboseala accentuată. Old Foggy John postează tot felul de clipuri ciudate pe TikTok. În iulie 2021, noaptea, camerele sale de supraveghere au surprins un intrus. Prima dată, acesta a încercat să pătrundă în curte din garaj. A doua zi, omul a găsit tot felul de găuri în ușa respectivă, fapt care l-a făcut să verifice înregistrările tuturor camerelor. Ulterior, străinul a fost văzut mișcându-se prin tufișuri. Ochii lui erau neobișnuit de strălucitori.
Altădată, i-a apărut în casă. You forgot to shut the window. Lucky for you, it can't get in this time. But what about the front door? Clipurile, deși bine realizate, par să fie mai degrabă scurtmetraje. Vă aștept și pe pagina de Instagram. Mulțumesc prietenilor care susțin canalul pe Patreon și pe PayPal. Vă mulțumesc și vouă tuturor pentru vizionare. Ne întâlnim din nou data viitoare.